Bună ziua, oameni buni! Astăzi vă voi arăta cum fac eu ciocolata de casă, după rețeta mea. Cum o faceți voi cu rețeta voastră, fiți problema voastră, eu vă arăt pe a mea. Așa. Pentru început avem nevoie de următoarele ingrediente: 500 de grame de unt, 500 de grame de zahăr, 500 de grame de lapte praf, una bucată esență rom, ce pun eu. Și după preferință, fiecare poate să pună ce vrea, nuci sau alune. Haideți să începem. Pentru început, punem untul la topit, la o temperatură mică, ca să nu înceapă să fiarbă și trebuie să mestecăm așa până se topește. Necesită multă răbdare. Gospodinele și poate și doamnele de la patiserii știu ce înseamnă. Deci așa arată untul topit. Acum, a doua operațiune, trebuie să punem zahărul și trebuie să învârtim ca să se omogenizeze cu untul. Adică să topească, într-un cuvânt, nu să o mare patisier, dar cum să spune, să încerc și eu să mă conformez standardelor, dar ceea ce nu cred că reușesc. Acum că s-a omogenizat, s-a topit zahărul, eu adaug o esență de rom, toată, adică nu are mult, cât are, să zic, un 10 grame acolo, cam așa, pentru aromă, pentru gust, fiecare preferință, cine vrea poate să pune esență de vanilie, în fine, eu așa pun. Mie mai mult îmi place cu esență de rom. Oricum tot trebuie să mestecăm tot. După care eu acum, tura asta, eu vreau să fac ciocolata cu stafide. Adăugăm stafidele, la fel învârtim. După care adăugăm laptele praf. Și trebuie să învârtim aici ca nebuni. Tot așa, eu tura asta, bine, de preferință cine vrea în laptele praf poate să-l amestece cu cacao ca să iasă de culoare mai închisă, dar eu tura asta am să o fac albă. O lăs așa, fără cacao, fără nimic. Așa arată aici, după ce am adăugat tot laptele praf. După care luăm de aici, punem într-un blat, care înainte îl ungem un pic cu unt, să nu se prindă. Și vă arăt îndată. Așa arată la mine pusă ciocolata de casă, albă. Deci vă doresc poftă bună dacă doriți. Uitasem să spun, pentru a o întinde, eu am folosit o lingură de metal muiat într-o cană cu apă ca să nu se prinde ciocolata de lingură. Vă doresc poftă bună și dacă v-a plăcut, mă ajută enorm de mult un like și un share. Un an nou fericit să aveți!